Așadar, imaginea mamei este o imagine fizică, portretul moral nu este reconstituit, astfel încât imaginea ei nu poate fi sacralizată, pusă pe un piedestal. Observăm în literatură acele portretizări ale mamelor clasice, de exemplu la Eminescu, o mamă, imaginea aceea idealizată, mitologizată, sacralizată, ci este mai mult o imagine arbitrară, cum spune chiar naratorul, este o denumește o imagine arbitrară de altă dată. Cu toate acestea, este important pentru el să aibă o viziune asupra mamei. Amintirea ei provocă această stare reflexivă, îi creează acea predispoziție la meditație în începutul fragmentului, se observă amprenta subiectivă pe care secvența de la început o lasă